Ia uite la șapca mea, scrie ceva pe el primul. Și care a fost prima mea mașină? Și care a fost prima mea mașină? Votarul, până la votarul. Firea vechii mele, votarul. Pe timic, de acolo pe ăștia, STV-ul tot 14 de armată. STV-ul! Am votat pe el. Deci am patron, întreabă pe asta mică, că ea nu știe să vină la mâncuri. De ce nu prea mare? Dați-mă o dată. Totul vrea să vândă niște planetari. Am preparat mult. Băi, filmați că eu fac. Dacă urc bine, dacă nu iau înapoi. Ca Mercu! Hai mă iubești pe dracu, mă jur de că ai plecat acolo. Că mă iei pe mine la voi, tot m-am jurat, dar asta e. Unde e Nicu de la Vâlcea? Vă dau vitara, dați pe acolo și ține pe. Mai vă dau 100 mii. Mai dau 200 mii, că mă răm mama mea dacă nu mai dau 200 mii. Ia mă ce e în cutia asta. Ia vedem ce e în ceapă. Băi, are ceva sub pedală. Are dragi pe lângă ea, bă, băieți, nu merge. Hai pe aia. Gata! A fost cu de perele cu nipulă. Ia pensionista ai noastră acolo? La unde? Nu. M-a fost cu de București, bă, că rămâne la pensiune, ia un gură acolo. Nu mai mult! Bravo! Ce era? Cine e? Soso! Hai, Mignă, Nu mai mă, dar luat. Mamă, îi taie Ai cioată, gazul. mă, acolo, la nimerește cioata. Să-mi dau piciorul de 3 ore a Îi nimerește. taie gazul, mă. Nu, evacuarea prea strâmtă. A rămas suspendat, ce spun eu. E suspendat de cioată. E suspendat. Droliu! Nu, iar evacuarea strâmtă. Nu m-a rămas suspendat. Odată evacuarea! S-au zi melci pe ea! E rămas pe cioată. Să se trolieze la vale! Mai știm noi pe unul!